La București?
Mulțumesc frumos, Sănătate! Da, la gară și mâine de la ora 10 o să trec pe jurul țării, că la 12:30 plec la Recruit, pe la client. Da, mă duc cu trenul, eu fac un ziua de la Copița. Am un film. Da, am tot postat după acolo. Da, te uiți la story-urile mele că acum am făcut bine, uite că suntem aici, Sinaia, nu, că brazi împodobiți, peisaj de iarnă. La linia 4, trenul are în compunere vagoane de la Suceava. Ladies and gentlemen, please press train 5.